Bun venit la Constelat, un podcast de spiritualitate, dezvoltare personală și filozofie de viață prin constelații familiale și analiză tranzacțională. Un podcast de Nica Pătăși. Dragilor, bine ați revenit la Constelat. Pentru mine ziua de azi vine cu ceva aparte. Pentru că în viață am învățat că unele povești, dacă nu sunt spuse, plecăm de la premisa că ele nu există. Lucrurile nu stau neapărat așa și dincolo de povești mai e o chestiune pe care e important să o avem în vedere în viață. E că atât timp cât oamenii n-au șansa să ne povestească anumite lucruri, nu putem să găsim poate mentorul care era potrivit pentru noi. Și sunt exemple în viața de zi cu zi pe care poate e important să le cunoaștem. Și simt eu că astăzi un astfel de exemplu e alături de mine. Sunt în compania unui coleg dintr-o altă profesie. Alături de mine este domnul judecător Adrian Chiper. Bine ai venit, Adrian. Bine te-am găsit, Nic, și mulțumesc de invitație pe această cale. Foarte frumoasă prezentarea ta și faptul că te-ai gândit la mine ca la un exemplu. O leau ca pe un mare compliment. Cred că e important cumva să ajungă la fiecare dintre noi că, în definitiv, făcând abstracție de profesia pe care o exerciți, cei care poate ți-au văzut Facebook sau care urmează să-l vadă și partea de social media, ai multă activitate în dinamica pregătirii viitorilor colegi. Și în dinamica poate a dezvoltării personale am văzut că practici foarte de sport și mie mi s-a părut potrivit să fie aici. Chiar cred că deschiderea ta către lume făcută prin social media e potrivit să ajungă și în cadrul podcastului. Da, mulțumesc foarte mult, Nic. Într-adevăr, profesia de bază este cea de judecător. O exercit din 2020 și înainte de asta, except în perioada Institutului Național de Magistratură, prin intermediul căruia se pregătesc practic viitorii magistrați, am avut și o perioadă scurtă de avocatură. Pe lângă profesia de care am făcut vorbire, mă ocup, îmi place mie să spun, ca profesor voluntar și cu diferite activități, respectiv de educație juridică în școli și licee. Și în cadrul facultăților, invitat ca speaker, ca practic profesionist care să-i ajute pe studenți cu diferite activități, evident în sfera dezvoltării lor personale sau ca un punct de plecare într-o anumită direcție profesională sau chestiuni adiacente. Într-adevăr, nu aș putea să spun despre mine sau să mă caracterizez ca un exemplu sau ca un mentor. Din punctul meu de vedere, nu fac decât să plec de la premisa că cu o floare nu se face primăvară, dar măcar este o floare. Și dacă am putea face fiecare în pătrățica noastră o mică schimbare care să se perpetueze ca un efect de domino, poate la finalul drumului ar mai fi încă o floare, încă o floare, încă o floare și într-un final tot câmpul ar fi plin de flori ca primăvara cu brândușe pe munte. Da, eu cred cumva că exact acest examen al maturității care arată că nu te vezi un mentor este promovat tocmai însușindu-ți faptul că nu faci asta cumva ca scop, ci uneori se întâmplă să fie o consecință. Și îmi doresc ca ceilalți să aibă parte de această consecință pentru că sunt printre urmăritorii mei și studenți la drept. Sunt poate chiar colegi care exercită deja profesiile juridice și apropierea pe care tu o aduci și deschiderea ta în a arăta omul din spatele robei, cred că e potrivit să fie văzută și exact cum ai spus, acest efect de domino este poate un examen pe care îl avem cu toții, un examen al compasiunii. Într-adevăr, plec de la premisa că, uite, nimic nu e întâmplător în măsura în care noi facem și dăm un sens lucrurilor care ni se întâmplă, venind vorba de chestiunea cu compasiunea. Chiar zilele trecute eram la muncă și am desfăcut un pliculeț de ceai și nu știu exact de la ce brand sau firmă, dar pe fiecare pliculeț, practic la capătul sforii cu care ții pliculețul în ceai, există tot timpul un mesaj. Și venind vorba de compasiune, că așa ai terminat ideea ta,
scria în engleză "Compassion is our strength", în traducere "Compasiunea este puterea noastră", și într-adevăr cred că e una dintre pietrele de temelie care ar trebui să stea la baza fiecărui individ în parte și a fiecărei societăți, care evident este formată din mai mulți indivizi. Compasiunea, empatia, asertivitatea și, de ce nu, dorința de a face o schimbare. Cât de mică împătrățica noastră, nu doar să stăm în pasivitate, nu doar să așteptăm să ni se întâmple lucruri, ci să le și să facem să se întâmple. Și practic de aici am plecat cu ideea de a mă duce și a bate în ușa cancelarilor, școlilor, liceelor, prezentându-mă cine sunt și ceea ce practic doresc să promovez. Plecând de la ideea că când eram în liceu, când eram în general, în școala generală, mi-ar fi plăcut poate să punem accentul și pe un alt tip de curiculă, fără evident a diminua importanța fiecărei materii în parte, în direcția pe care o abordează. Sunt convins că e nevoie și de anumite chestiuni care să ne ancoreze pe noi ca indivizi, ca societate, în lumea actuală, în lumea lui 2023, în curând 2024. Și să abordăm și anumite tipuri de educație. Nu doar cea clasică cu care toți suntem obișnuiți, care de altfel are și rolul ei. Și juridică, să ne cunoaștem drepturi și libertăți și unde ne situăm ca entități, ca persoane, ca indivizi, ca persoane fizice în societate, din punct de vedere al drepturilor și al libertăților și al obligațiilor, educație financiară, educație de protecția mediului. Practic să ne ancorăm, să fim prezenți, nu? Să fim concentrați în prezent, în realitate. E foarte fain că ai dus în discuție prezentul, pentru că e cumva filozofia pe care o perpetuie sau încerc să o dau mai departe. Asta mă face să adresez întrebarea aia roșie. E important și pentru omul de sub roba de judecător să se dezvolte personal? Cred că e o întrebare pe care ar trebui să ne o adresăm fiecare dintre noi dimineața când ne uităm în oglindă și ne pregătim pentru o nouă zi, dacă punctul în care suntem este cel pe care ni-l dorim și dacă da, cum am contribuit la asta, dar cred că de cele mai multe ori oamenii și noi ne-am răspunde că nu suntem chiar în punctul în care ne dorim, dar cum facem asta? Dar este foarte importantă din punctul meu de vedere dezvoltarea personală și nu doar pentru mine, dar o să vorbesc evident în numele meu, că Din experiența ta, din experiența mea. Eu privesc dezvoltarea personală ca un fel de lac situat la confluența mai multor râuri, așa, ca să abordăm o imagine metaforică. Practic, văd această dezvoltare personală ca o confluență care practic este creată prin mai multe abordări. Psihologic, emoțional, al sănătății, plecând de la ideea de a-ți dezvolta stima de sine, a avea grijă de corpul tău, de a avea grijă de mintea ta, de spiritul tău, de tot ceea ce practic te formează pe tine ca om și în care practic eu cred. Fără dezvoltare personală nu cred că putem accesa, cum tot timpul voi milita, pentru cunoașterea potențialului uriaș care zace în fiecare om. Plecând de la ideea că trebuie întâi să știu cine sunt pentru a putea ști ce pot să devin, cred că este foarte important să ne focusăm pe ideea asta de dezvoltare personală, evident într-o manieră sănătoasă, și nu spun degeaba chestiunea asta cu manieră sănătoasă. O să revin pe această idee. Iar în ceea ce mă privește practic, cred că fără începerea conștientizării de sine, care practic stă la baza fiecărei dezvoltări personale, nu aș fi ajuns să fac lucrurile pe care le fac. Multe, puține, sunt mândru de ele așa cum sunt și poate m-au adus chiar să vorbesc la acest podcast cu tine și la toate activitățile pe care le mai desfășor. Fără acest principiu de bază al dorinței de a te cunoaște pe tine însuți, cum stătea pe baza inscripției oracolului de la Delphi din antichitate, cunoaște-te pe tine însuți, eu aș putea să plusez cunoaște pe tine însuți ca să dai seama ce poți deveni sau ce nu poți deveni. Măcar să cunoști limitările și să știi spre ceea ce tinzi. În așa fel încât să ajungem exact în acel punct în care începem să putem accesa asertivitatea. Da.
Și să putem accesa până la urmă compasiunea, de care tot discutam. Să reușim să ne dăm seama că ori de câte ori interacționăm cu cineva, avem un impact. Sunt total de acord cu tine și venind vorba de asertivitate și de compasiune și aș plusa și cu empatie. O să reiau discuția și ideea de dezvoltare personală nesănătoasă și nu practic dezvoltarea personală ca și concept ar fi nesănătoasă, ci modalitatea. Într-adevăr, din punctul meu de vedere, consider că nu trebuie neapărat să am un scop al dezvoltării personale, să-mi setez un cel la care trebuie neapărat să ajung, fără de care nu voi putea exista, pentru că tot timpul voi seta niște așteptări de la mine, uneori poate irealiste, ci să mă gândesc la finalul zilei cum aș dori să mă simt pe baza zilei pe care am trăit-o. Am observat că există o tendință, din punctul meu de vedere, nu prea sănătoasă în mentalul colectiv, în arhetipul ăsta colectiv de care aș dori să vorbesc. Aceste dezvoltări personale nu centrată spre umanitate, ci centrată spre individ, dar într-o manieră puțin perturbată a propagării individualismului. Ori dacă stăm bine și analizăm că oamenii sunt ființe gregare, precum albinele, precum furnicele, trăind în comunitate, oare într-un fel metaforic, scopul, cu ghilimele de rigoare, nu ar fi ca dezvoltarea personală pe care fiecare om o abordează să fie centrată în a colabora mai bine cu oamenii, în a ne simți mai confortabil în preajma lor, a ști unde ne sunt limitele în conversațiile cu ei. Din punctul meu de vedere, ideea care se perpetuează acum în societate cu dezvoltarea personală bazată pe ideea că eu sunt cel mai important pentru mine, eu sunt cel care contează, da, este sănătoasă, dar până în punctul în care îți dai seama că relaționând cu fiecare individ în parte, dacă fiecare ar aborda această situație că eu sunt cel mai important pentru mine, doar eu contez, unde am ajunge cu toții? Ori, cred că dezvoltarea personală, în primul și în primul rând, ar trebui să răspundă la întrebarea ce pot să fac eu cu mine, ce pot să iau eu de la mine sau să aduc la mine pentru a fi un mai bun prieten, un mai bun partener de discuții, un mai bun jurist, un mai bun om în general. Da? Și plecând de la ideea asta că asertivitatea este foarte importantă, modalitatea practic de a-ți exprima părerile, opiniile, dorințele într-un mod clar, concis, prin care să poți să spui cine ești tu cu adevărat, fără a fi perceput agresiv, nu? Că de cele mai multe ori această asertivitate este tradusă într-o manieră pasiv-agresivă, într-o manieră agresivă. Stăm și ne gândim dacă, într-adevăr, această dezvoltare personală nu a suferit anumite perturbări care, practic, au denaturat-o de la cursul ei firesc de a te dezvolta pe tine ca individ pentru a trăi într-o societate. Da? Iubindu-mă pe mine, pot iubi și alți oameni, corect? Cel puțin eu așa o văd, adică fiecare cu părerea lui. Ceea ce ridic o chestiune pe care a spus-o la un moment dat o colegă, că foarte des ne ducem în niște manele spirituale. O chestiune foarte interesantă pe care să o discuție, pentru că dacă stăm să ne gândim, în momentul în care perpetuăm această abordare, să zicem, narcisică, în care eu sunt centrat doar în propria persoană, e important ca centrarea în propria persoană să fie despre căutarea autenticității și mi-a plăcut foarte mult cum ai spus acolo că dacă îmi setez un scop, s-ar putea să constat că eu nu sunt scopul pe care mi-am ales. Poate eu autentic am o cu tot o altă configurație. Corect. Și atunci, în realitate, dezvoltarea personală s-ar putea să fie mai degrabă despre a fi eu autentic. Cum sunt eu? Ai spus la un moment dat foarte, zic eu, consistent că s-ar putea totuși să pot să ajung în a fi ok cu mine. Da. În definitiv, a fi ok cu mine înseamnă să fiu autentic, ceea ce îmi va permite să fiu și asertiv. Și dacă eu voi fi autentic, voi putea să fiu deschis și la autenticitatea celuilalt. Total de acord. Și atunci nu voi mai intra în dinamica asta care îmi va spune că sunt poate luat cu agresivitate în momentul în care celălalt doar e asertiv. Ăsta este adevărul meu și e important să ajungă la tine. Independent de ce impact are el, evident într-o zonă sănătoasă în care nu căutăm să-i facem rău celuilalt. Și asta mă duce spre o chestiune care până la urmă mi se pare important să fie adresată. Dacă ar fi să dai un sfat colegilor care se pregătesc pentru examenele de maturitate profesională, astea ale profesiei, cum crezi că ar fi potrivit ca ei să le abordeze din perspectiva asta? Are
partea asta de așezare în sine un efect sau un grad de apropiere de reușită? Sunt convins că da, și cred că e o chestiune care s-ar putea aplica în foarte multe situații, nu doar pentru publicul studenților care sunt la drept și care urmează să susțină anumite examene de admitere în profesie, de procuror, de magistrat, de avocat, de notar, ci cred că e o chestiune nu neapărat generală, evit pe cât posibil să emit idei, opinii cu privire la chestiuni generale, aplicabile în fiecare situație, dar pot spune că ar putea fi aplicate în multe situații. În măsura în care ești așezat cu tine, da, ca o apă după ce a plouat și revine practic la starea inițială de oglinda apă, da, după ce nu mai este tulbure. Am observat că există o tendință destul de nesănătoasă, plecând de la faptul că noi oamenii avem într-adevăr tendința să ne setăm scopuri pe care să le luăm ca validări ale vieții față de noi. Cu alte cuvinte, dacă nu am luat examenul susținut la admiterea magistratură, s-a terminat viața mea. Sau dacă nu am primit o mărire salarială, dacă nu am plecat în nu știu ce vacanță, gata, facem din această chestiune o chestiune foarte mare, o exagerăm și considerăm că practic noi ca persoane, noi ca indivizi, noi ca spirit și trup suntem definiți de acel lucru exterior. Ori, dacă ar fi să dau un sfat, deși evit pe cât posibil să dau sfaturi, pentru că nu mă consider persoana neapărat potrivită pentru a ține prelegeri de sfaturi, de conduite de viață, dar aș putea pot să mă gândesc la situația că e bine să faci un pas în spate, să-ți dai seama că toate lucrurile pe care le-ai făcut în timp cu tine te-au adus în punctul ăla în care să-ți dai seama că ok, pot să susțin acest examen, dacă îl iau, nu este o tragedie, pentru că eu ca persoană nu sunt definit de niciun eveniment exterior singular, de un eșec în căsnicie, de un eșec la locul de muncă, de un eșec în orice situație și să găsești un sens. Da? O să-l citez aici pe Viktor Frankl, celebru scriitor și psihoterapeut și supraviețuitor practic al Holocaustului și deținut la Auschwitz, care în cartea lui Omul în căutarea sensului vieții, pe care cu mai multe discursuri, cu mai multe prelegeri o dau ca un reper pentru cine dorește de altfel să citească sau să afle mai mult, pleacă de la premisa, ok, sunt în punctul ăsta, care este sensul? Ce pot să fac eu din evenimentul ăsta? Da? Vreau să susțin examenul la magistratură, la barou, la un nou loc de muncă. Nu s-a întâmplat. Care este sensul? Ce pot face eu cu acea întâmplare? Da, pot să stau într-o tristețe uriașă, pot să-mi ghidez viața după următoarea perioadă a vieții, după nereușita mea, să blamez exteriorul, să blamez societatea, sau pot să canalizez evenimentul în interior și să-mi dau seama, ok, ce pot face eu cu această chestiune, cu acest eșec? Ce m-a dus pe mine la acest eșec? Unde aș putea să mă... unde aș putea să lucrez cu mine? Care sunt oportunitățile care mi se deschid? O ușă închisă poate deschide alte două. Iar eu spun asta și exemplu personal din postura omului care nu a luat din prima la Institutul Național al Magistraturii să devin ceea ce sunt astăzi. Am susținut examenul și am fost admis a doua oară. Prima oară am picat, am luat examenul de barou și am devenit pentru o scurtă perioadă de timp avocat și cred că, în ciuda faptului că în acel interval de timp de la eșec până la reușită nu pot să spun că m-am pregătit mai bine, dar cu siguranță mentalitatea mea la examen, la admitere a fost cu totul alta. M-am dus
liniștit. M-am dus gândindu-mă că, ok, nu o să le iau a doua oară, îmi doresc asta, voi da a treia oară, voi da a patra oară, voi da a cincea oară. Și, evident, de la an la an, dacă e nevoie, să-mi dau seama unde greșesc. Cred că este foarte important să canalizăm toată această energie și să o traducem în interiorul nostru căutându-i un sens. Care crezi că e sensul ăsta din perspectiva filozofiei tale de viață? La ce mai exact? În general, în viața de zi cu zi, cam care e scopul vieții pentru fiecare? Cum îl simți tu din perspectiva ta? Da, din perspectiva mea, cred că viața e o întreagă căutare de sens, dar din pași mici. Din pași mici. Ca un bebeluș care învață să meargă și la fiecare mânuță și picioruș pe care îl pune în față să-și dea seama că, de fapt, poate mai e mult până la ușă, dar mai este la fel de mult și de unde a plecat. Și mereu încerc, în situațiile în care viața mă provoacă, într-o manieră de a-mi ieși din zona de confort, să îmi dau seama că, de fapt, nu evenimentele exterioare sunt cele care mă influențează, ci modul în care mă raportez eu la evenimentele exterioare. Și să-mi dau seama că în momentul în care am toate resursele necesare, și mă refer la resurse emoționale, spirituale, psihologice, nu materiale, să ies din orice impas sau din aproape orice impas, sau am răbdare să ies din orice impas, conștient fiind faptul că totul în viață este trecător și îl poți privi ca un avantaj, și pentru faptul că tot ce este rău în viață este la fel de trecător. Și vor veni zile mai bune. Dă-i vieții un sens, făcând din fiecare zi un cel în sine. Și atunci este despre experiența de a fi și cum alegem să experimentăm această experiență de a fi. Cu siguranță. Discutam noi mai înainte de faptul că uneori, prin filozofia prezentului, ne dăm seama că proiectăm pentru viitor cine știe ce variațiune, să zicem, anxioasă, fie în trecut rămânem pe anumite părți. Și sunt conștient de faptul că sunt printre noi poate oameni care la rândul lor ar putea să vină pe acest scaun și efectiv, și chiar dacă poate n-ar ajunge în podcast, ar face în viața de zi cu zi. Mă întreb dacă nu cumva e potrivit să ajungă la oameni că fiecare dintre noi poate, așezându-se în sine, să influențeze pe ceilalți. E o întrebare la care cred că aș putea să răspund așa cu un mare da pe tricou. Cu siguranță fiecare dintre noi, așezându-se în scaunul propriei sale conștiințe, își poate da seama că odată ajutându-se pe el, îi poate ajuta și pe ceilalți. Și când mă refer la chestiunea de a se ajuta pe sine, mă refer în primul și în primul rând la procesul ăsta de care vorbeam și noi înainte, de a conștientiza cine ești tu cu adevărat. Procesul conștientizării de sine este un proces amplu, dar din punctul meu de vedere, pe drumul ăsta trebuie să urmeze fiecare dintre noi. Și cum spuneam că transgenerațional, ideile, arhetipurile, traumele prezente în indivizi, precum și în mentalul colectiv, în arhetipul colectiv, ele se perpetuează și îți vei da seama că sunt niște chestiuni, niște prejudecăți pe care le însușești într-un mod involuntar și pe care și tu la rândul tău le perpetuezi, le conștientizezi ca fiind negative la alte persoane, dar nu-ți dai seama că tu ești practic un promotor al acestor chestiuni. Cum am contribuit eu? Exact ce spuneam mai înainte. Exact. E o chestiune a asumării. Da. Cum crezi că ar putea ajunge la noi asumarea? De ce avem nevoie pentru ea? Asumarea... Noi ca oameni, într-adevăr, suntem foarte refractari la conceptul de asumare. De la cerebra zicală a țapului spășitor, care de altfel era un berbec, ea provine din Biblie, povestea. Singurul proces prin care noi ne putem asuma consecința faptelor noastre este să fim centrați pe ideea că poate eu am făcut ceva ce am contribuit la rezultatul care mi se prezintă astfel,
astăzi și pe care poate nu mi-l doresc. Este foarte ușor, într-adevăr, să aruncăm pisica moartă în curtea vecinului, uitând că, practic, este o pisică moartă, eu am pus mâna pe ea și am aruncat-o și, practic, nu mi-am asumat consecința faptelor mele. Plecând de la ideea care este oarecum împământenită în fiecare dintre noi și, cum am spus, de arhetipuri, îmi aduc aminte de o celebră carte a lui psihanalistului Carl Jung, Arhetipurile și inconștientul colectiv, care este practic acest arhetip, anumite idei perpetuate în fiecare societate, fie că este cea românească, fie că este cea americană, fie că este cea indiană, sunt chestiuni care ne caracterizează pe noi ca oameni și pe care le perpetuăm involuntar până ajungem în punctul în care suntem conștienți. Stai un pic, dar oare să tot spun că nu e vina mea, să găsesc un țap ispășitor, că e vina societății că nu m-am dezvoltat așa, că este practic vina prietenilor că nu mă înțeleg, că este vina soției sau soțului că nu mă ascultă. Dar oare internalizând această chestiune exterioară și întrebându-ne pe noi, eu cum am contribuit la asta? Sau eu cum contribui la asta? La această perpetuare a ideii de neasumare. Ar fi foarte benefic pentru fiecare dintre noi acest proces de sine, al conștientizării de sine. Și îmi aduc aminte de două chestiuni, de povestea lui Alexandru Solzhenitsyn, celebrul scriitor rus, care a fost și prizonier în lagărele de muncă sovietice, în Gulag, partea siberiană, care ar fi putut foarte bine să adopte un spirit de rebeliune, cel puțin interioară, că exterioară nu avea nicio posibilitate de rebeliune în acel lagăr, și să spună că este vina destinului, este vina lui Dumnezeu, este vina societății, că el a fost trimis total aiurea și total greșit într-un lagăr de muncă pentru o perioadă foarte lungă de timp. Dar pentru că era vorba totuși de conștiința unui om cu un nivel emoțional și un nivel psihic superioare, foarte lucrat, în baraca unde erau ei ținuți, a conștientizat și a internalizat evenimentul exterior gândindu-se, eu cum am contribuit la instalarea acestui regim criminal? Și ar fi putut să răspundă, păi stai, că eu nu am fost promotor, nu am militat pentru asta. Dar când îl lua pe prietenul lui, poliția politică sovietică de pe stradă și el se bucura în sinea lui că nu este el, adică această pasivitate, când se purtau lupte pentru instalarea acelui regim, pasivitatea. Și uite așa, prin această pasivitate, prin această ignoranță care practic ucide, și-a dat seama că de fapt are și el o parte de vină aflându-se acolo și a contribuit. Și a doua parte a discuției, mi-aduc aminte de o parabolă iraniană în care se făcea că un vânător vâna în deșert și pentru săgeți avea nevoie de pene de șoim, pentru că puse la capătul săgeții dădea o anumită aerodinamicitate și săgețile zburau foarte frumos, era un șoim acolo foarte mare și pe zi ce trece, vânătorul venea, mai trăgea într-un șoim cu săgeata, cu arcul, omora, șoimul cel mai falnic privea cu indiferență, cu ignoranță, el se simțea puternic și semenii lui mureau. Până într-o zi, din înaltul cerului, când plana, îl lovește o săgeată și pe el și în picaj, înspre pământ, se uită și cu un ochi vede că la capătul săgeții erau, evident, pene de șoim și își răspunde că de ce sunt trist? Că tot ce vine asupra noastră de la noi vine. Cu alte cuvinte, toată ignoranța de până atunci, toată indiferența lui, l-au ucis. Pentru că, practic, la capătul cozii nu erau decât pene ale semenilor săi. Prin pasivitate am participat la această dinamică. Și prin pasivitate cred că participăm în mare parte la dinamica neasumării. Cred că este o celebră zicală, dar îmi scapă acum autorul, care spune așa că pentru ca răul să perpetueze, trebuie ca oamenii buni să nu facă nimic.
Cam asta e. Mi-ai vorbit mai înainte de Biblie. Da. Și fără a discuta componenta asta a religiilor în sine, Mhm. mă întreb dacă are loc spiritualitatea în viața lui Adrian. Sigur că da. Da, eu cred că omul este format din 3 componente și nu am fost eu destul de inteligent să inventez conceptul din lecturarea, practic, cărților de-a lungul timpului și a ideilor. Mi-am format ideea că omul este compus din 3 elemente. Psihic, spirit și trup. Și când mă refer la spirit, mă refer la componenta strict emoțională a omului, psihic componenta rațională și trupul componenta practic materială, care nu e decât un fel de căsuță a celorlalte două. Nu trecem acum în discuția anatomic-biologică, că practic creierul este rațiunea și practic motorul întregului corp. Nu trec în această situație și spun că spiritualitatea, așa cum o văd eu, adică practic vine la pachet cu gestionarea emoțiilor, cu controlul emoțiilor, cu modalitatea în care lucrezi cu tine, ca psihicul, emoțiile și trupul să constituie un tot unitar. Și partea spirituală, evident, lăsând la o parte partea religioasă și de manifestarea fiecărei credințe în parte, în modalitatea în care ea înțelege să se manifeste, pot să spun că Adrian, omul, este o persoană spirituală. Da, este o persoană spirituală, crezând că dincolo de rațiunea noastră, care de altfel este limitată prin natura ei, prin biologia ei, există ceva superior și poate, nu știu, e o emoție superioară sau chestiuni de genul. O conștiință. Într-o cunoștință superioară. Pe care începem să o percepem pe măsură ce lucrăm cu conștiința proprie. Sigur că da. Și avem conștiința personală, după aia poate conștiința unor sisteme și după aia discutăm de conștiința marelui întreg. Da. Oricum l-am numit noi. Da, cu siguranță. Și oricum l-am descrie. Mie îmi place să spun că sunt cetățean al acestei lumi. Adică, fiind cetățean al acestei lumi, practic plec de la ideea că nu suntem izolați ca o comunitate. Eu vin, spre exemplu, din Brașov sau comunitatea din București, țara România, continentul Europa și planeta în sine, ci toți fiind, plecând de la ideea că sunt cetățean al acestei lumi, îi văd ca pe toți ceilalți în manifestarea lor proprie, ca fiind parte din aceeași tot unitar și o țară întreagă, cum ar veni. Gândești global și acționezi local. Exact. Asta este ceea ce până la urmă ajunge la mine și ăsta e motivul pentru care am simțit că ai fi exact genul de persoană potrivită să vină să povestească oamenilor această chestiune. Pentru că exact cum îmi place să spun de multe ori, ne punem în slujba vieții. Și tu te pui. Da. Independent de faptul că ai o profesie în care, prin natura activității ești în slujba vieții, o faci și în viața ta privată. Dai poate prezentul sau binele care a ajuns la tine mai departe. Așa cum îl înțeleg eu, da, încerc să promovez schimbarea atât prin orele pe care le țin la diferite licee de educație juridică, prin discuțiile pe care le port cu studenți invitat pe la diferite facultăți sau la alte activități de voluntariat pe care le fac. Ideea de a planta un sâmbure de dorință de schimbare, evident dând un exemplu în acest sens, că da, acta non verba, fapte nu vorbe, place să cred că contribui câtuși de puțin la, nu știu, o societate mai bună. Îmi place să cred chestia asta. Acum faptele o demonstrează sau nu. Nu sunt eu în măsură să judec aceste situații. Judec în porțiunea mea acolo, ca profesie. La unii asta ajunge și eu sunt printre ei și poate pentru cei care nu au verbalizat, eu îți mulțumesc că te pui în slujba vieții. Mulțumesc. Adrian, a fost o foarte mare plăcere să te am aici. Cred că nu suntem conștienți de binele pe care l-ai făcut vorbindu-le oamenilor. Și pentru aceia care poate pe viitor nu vor avea ocazia să-ți mulțumesc, îți mulțumesc de pe acum. A fost o reală plăcere să te am aici. Mulțumesc și eu de invitația.
și în măsura în care cei de acasă o să-și dorească, deja lansez invitația să mai explorăm într-un alt episod, dacă vei fi de acord. Sunt total de acord încă de pe acum, mi se pare foarte interesantă și salut pe această cale inițiativa ta. Stă în puterea noastră să schimbăm lucrurile pe care le considerăm și le conștientizăm ca fiind de schimbat într-o modalitate bună. Încerc să plec de la premisa că lucrurile în general sunt bune, dar pot fi mai bune, să adopt o viziune realist-optimistă asupra situației, tocmai din dorința de a conștientiza că fiecare dintre noi avem resursele necesare pentru a produce în pătrățica noastră, da, o mică schimbare. Altfel, nu facem decât să perpetuăm aceeași idee de pasivitate, de mie nu-mi pasă, eu cu ce mă influențează, ce câștig de pe urma acestei activități sau acestei implicări și nu vom face decât să sfârșim precum șoimă din parabola iraniană de care ți-am povestit mai devreme. Și atunci, în definitiv, accesând compasiunea și conectându-ne poate mai bine cu partea noastră autentică, nu vom face decât să ne asigurăm că moralitatea, care e în continuă schimbare, e mai șlefuită. Așa este. A fost o reală plăcere. Mulțumesc, Nick, și eu mulțumesc. Pentru cei de acasă, pentru că deja avem o uzanță, vă întreb ca de fiecare dată, cu ce, din ce a spus invitatul de astăzi, v-ați constelat? Sunt aproape gata să pariez că fie acum, fie pe durata podcastului, cineva drag ți-a revenit în minte. Ia-ți câteva secunde, dă-i mai departe acest video și spune-i în felul tău că-ți pasă.